Să trăiți, fraților! Bun venit la un nou episod aici la Inside Football Show. După cum poate deja v-am obișnuit, o să trecem așa puțin în revistă anumite transferuri. Bine, cred că se discută mult prea mult deja de transferuri și nu știu dacă e cazul pentru anumiți jucători. Vom vorbi și de vom începe, de fapt, cu evenimentele din această pauză competițională, pauză internațională, cu meciurile dintre România și Canada, respectiv Cipru-România. Vedem în față lotul. Aici, pe site-ul FRF, nu știu dacă, din ce văd eu, nu a fost actualizat. Ăsta este lotul domnilor moldovan, care nu este titular. La Real Oviedo probabil va fi titular în meciul cu Canada, nu știu dacă și la Cipru. Târnovanu și Sava. Sava având un meci destul de bunicel la Inter, a încasat un gol într-adevăr, dar nu a fost atât de slab. La fundaș, bine cunoscuții Rațiu, Burcă, deja arhi cunoscut, să spun așa, pentru că a fost chemat indiferent că joacă în China. Sorescu, Racovițan, care, iată, joacă la Rakov, în Polonia, campionat destul de dur. Ghiță, la Hanovra, Mihai Popescu, Bancu și Borza, care văd că informația asta nu este actualizată aici. Borza s-a accentat, în locul său a fost adus Chipciu de la Ocluj. Mijlocaș, Șut, Marius Marin, Screciu, Răzvan Marin Stanciu, Olaru. Vedem și pe Florin Tănase, Denis Man, Miculescu, Mitriță, Baiaram, în premieră chemat, și Alexandru Dobre. Iar în față, Drăguș, da, este încă Drăguș chemat, Bârligea, care din ce am înțeles are ceva probleme medicale, și Luis Munteanu. Luis Munteanu, care în ultimele meciuri ba a jucat, ba n-a jucat, a făcut ceva fițe. Vom vedea ce se va întâmpla. Asta rămâne de văzut cu Canada. Canada nu este o echipă desperiată, are câteva valori într-adevăr. Davis, Jonathan David, dar este o echipă cu care să putem să ne comparăm în legătură cu fotbalul mare. Da, cam asta ar fi lotul. Aici, nu știu, sunt câțiva jucători într-adevăr cu experiență, dar nu știu cât mai contează experiența, gen, mă refer aici la un Burcă. Burcă joacă în China, probabil Liga a doua, nu știu ce antrenamente se fac acolo, mă rog, el n-a jucat rău când a fost chemat, n-a făcut greșeli monumentale, dar totuși trebuie luat în seamă și nivelul la care joacă în acest moment, indiferent că are experiență. Într-adevăr, Baiaram, pe bună dreptate, a făcut niște meciuri foarte bune la Craiova, Dobre la fel la Rapid, joacă constant bine, să zic, la Rapid. Screciu, iar meciuri bune făcute. În rest, cam aceiași jucători, nu s-a schimbat mai nimic. În afară de, mă rog, poate Ghiță și Racovițan în apărare, da, zic că sunt niște alegeri interesante și probabil vor fi încercați. Și Racovițan și Ghiță sau schimbați dacă nu încercați cu Canada. Dar
Meciul care contează din această, să-i spunem, dublă este cel cu Cipru. Din deplasare, ciprioții cred că vor pune puțin osul, nu vor, nu vor lăsa garda jos așa, doar că în istoriile recente și nu numai România a fost superioară mereu cu Cipru, dar de data asta cred că vor lupta mult mai mult. Au dus și echipe în Champions League și în cupele europene în general. Bine, echipele lor sunt formate din foarte, foarte mulți străini. Nu putem spune că au nu știu ce pepinieră de jucători, dar va fi un meci destul de greu, zic, pentru ai noștri. Cam asta ar fi cu Naționala României. Să vedem ce se va întâmpla. Oricum, cel mai important meci e cel cu Cipru. E greu, fraților, să ne calificăm dacă n-am învins pe Bosnia acasă. Nu știu cât de multe șanse mai sunt, dar unii fanii sunt optimiști, unii microbiști. Trebuie să respectăm și acest lucru. De ce nu? Până la urmă se pot întâmpla foarte multe în fotbal, așa cum am văzut pe parcursul anilor și de când ne uităm la fotbal. O să discutăm un pic și despre transferul lui Kurt Zouma de la o echipă din Arabia, nu contează ce echipă era, la CFR Cluj. Da, nu știu, aici e un subiect delicat pentru că nu sunt absolut sigur de ce ar fi venit Zuma la o echipă ca CFR și pe de altă parte de ce l-ar fi luat CFR-ul pe Kurt Zouma, având în vedere că el nu a mai jucat, poate pentru experiența pe care a avut-o în spate în Premier League, poate pentru, nu știu, palmares, poate pentru marketing, pentru că, Kurt Zouma totuși e un nume care s-a mai auzit așa în spațiu internațional, nu este un nume din Liga a doua olandeză, să mă ierte echipele de acolo, dar într-adevăr, eu am o părere și anume că în mare parte marketingul a fost complice aici. Cred că Kurt Zouma nu mai poate sau are ceva, e ceva în neregulă cu el, pentru că nu cred că ar fi ales o echipă care nici măcar nu e în cupele europene din România, sincer. Dar și aici rămâne de văzut când va juca, când se va pune la punct cu pregătirea fizică, dacă în cazul în care nu e. Și rămâne de văzut cum va evolua. Dacă va ajuta într-o oarecare măsură echipa, dacă se va vedea venirea lui și așa mai departe. Acum, într-adevăr, CFR-ul a mai adus așa niște nume și în trecut, dar nu pot să spun că au făcut diferența într-o oarecare măsură. Au fost pur și simplu niște nume aduse crezând sau sperând că vor arăta ceva și vor fi vânduți probabil mai departe sau vor aduce un plus valoare echipei prin experiența lor, prin standing-ul, să zic așa, între ghilimele, pentru că fuseseră jucători importanți. Posibil să fie cazul și la Kurt Zouma, dar rămâne de văzut. Rămâne de văzut acest lucru. Da, în mare parte cam asta ar fi cu transferul lui Kurt Zouma. Voi ce credeți? Puteți să lăsați în comentarii părerea voastră despre acest transfer sau orice alt subiect, orice alt transfer care v-a atras atenția sau care prezintă un oarecare interes.
Am mai văzut o fază interesantă, ceea ce este destul de greu de găsit în fotbal în general, pentru că toți jucătorii, după cum s-a văzut și cu Isaac, nu dau doi bani pe echipa la care joacă, nu dau doi bani pe suporteri, nu dau doi bani pe, nu știu, doar vor în interesul propriu să facă absolut orice să le fie lor bine și nu prea îi interesează de alte aspecte. Iată un exemplu contrar, un exemplu care combate ceea ce am spus mai devreme, este brazilianul Anthony, care se spune, nu știu dacă e adevărat, se spune că a refuzat mai mulți bani, o ofertă mai bună financiară de la Bayern München pentru a se întoarce la Betis. Acum, fraților, noi știm cu toții cum este jucătorul brazilian în general, pentru că pot să spun că au cam aceleași trăsături, nu prea. Crescând într-o sărăcie lucie în Brazilia, e destul de greu să nu accepti oferte de pe la echipe poate mai mari, poate mai mici, poate, nu știu, dau exemple de Shakhtar care aduce brazilieni foarte mulți și le dă salarii mari. Într-adevăr, acolo este talent pe centimetru pătrat, nu pe metru pătrat. În favelele alea sunt poate viitoare staruri mondiale și se vor descoperi în continuare jucători extraordinari din Brazilia. Dar iată că Antony nu a luat plasă sau nu a părut că privește mai întâi interesul banilor, interesul propriu, da, pentru că oricum, într-adevăr, sezonul trecut era Dumnezeu pentru Betis, efectiv. Și iată că a refuzat o ofertă mai bună financiară de la Bayern München pentru a se întoarce unde s-a simțit el foarte bine la Betis Sevilla. Un exemplu de așa, da, sincer, mai rar să vezi, pentru că fotbalistul de obicei nu stă să judece aspectele astea mai departe, nu prea vede în viitor așa mult. El dacă vede sacul de lovele pe masă, ok, semnează a doua zi sau chiar mai repede. Dar în cazul ăsta, uite, ar putea fi un exemplu de urmat în viitor și, sincer să fiu, chiar îl văd stând mai mult de 2 sezoane, chiar 3, poate chiar, nu putem să comparăm cu toții, dar poate chiar va deveni un jucător, o legendă pentru Betis Sevilla. Hai să aruncăm, fraților, și un ochi peste aceste meciuri din zilele astea, pentru că eu personal nu gust această pauză internațională, nu-mi place să mă uit la meciuri internaționale, consider că nu au așa farmec și chiar nu au, pentru că toți jucătorii vin de la 200 de cluburi, fiecare uh, joacă cu alți coechipieri și atunci când se întâlnesc, de obicei un fotbal așa slăbuț, calitativ. Avem astăzi niște meciuri în preliminariile calificărilor, Kazakhstan cu Țara Galilor. Da, eu cred că nu va pierde Kazakhstan. Știu că greu de crezut, dar Kazakhstan acasă are și terenul la sintetic. E o echipă redutabilă, într-adevăr. Iată, cota 6,40. Nu dăm reclame. De totuși 3 puncte. Pe locul 2, Țara Galilor, în momentul de față. Macedonia de Nord, totuși, incredibil, pe primul loc aici. Bine, Belgia are 2 meciuri în minus. Cumva,
Da, eu cred că nu va câștiga, nu va pierde, de fapt, ca să fiu mai precis, Kazakhstan. Avem un Georgia-Turcia, un meci care s-a mai disputat și la Euro și cred că a fost câștigat de turcaleți. Este primul meci. Ok. Da, Turcia s-a impus cu 3-1 la Euro. Da, mi-amintesc meciul ăla, când a dat Güler bomba aia. A fost un gol superb. Lituania-Malta, un meci de... da, e un meci ale ultimelor două echipe. În mod normal aici ar trebui să se impună Lituania, dar știți cum e. Nu știi când maltezii fac vreo surpriză. Nu au făcut ei foarte multe, dar e bine de luat în calcul și chestia asta. Bulgaria-Spania, Spania clar favorită, nici nu, nici nu încape discuție aici. Da, aici începe o altă grupă. Liechtenstein, Belgia, clar. Aici nici nu încape discuție. Belgia, clar favorită. Luxemburg, Irlanda de Nord. Și aici e ceva de văzut. Mă rog, mai mult de urmărit ca rezultat. Nu neapărat de văzut meciul. Ia, începe iară o grupă. Ok. Olanda-Polonia. Mecii... Bine, polonezii nu mai sunt deloc echipa care puteau să facă probleme. Au două victorii și o înfrângere cu Finlanda. Au bătut pe Malta și pe Lituania, dar era clar. Da, nu cred că o să aibă probleme Olanda, meciul ăsta. Și Slovacia-Germania, iar un meci care, logic, că Germania va fi favorită, dar e posibil ca Slovacia să poată să marcheze un gol. E posibil. O tonă de meciuri din Africa, nu, sincer, nu. Vedem aici un Algeria cu Botswana, Algeria clar favorită, un Tunisia la fel, cu Liberia. Nu prea cunosc. Uite, poate Ghana cu Ciad. Da, nu pot să zic că sunt mare cunoscător al fotbalului african. Dar și mâine sunt. Mamă, câte meciuri. Egipt cu Etiopia. Interesant. Coasta de Fildeș cu Burundi. Africa de Sud cu Lesotho. Da, aici sunt niște meciuri de văzut, dar Danemarca-Scoția. Eu nu, iarăși se pleacă de la zero. Danezii totuși pe mai bună decât scoțienii. Au demonstrat asta de-a lungul timpurilor și e favorită din punctul meu de vedere. Danemarca are prima șansă. Ar trebui să se impună. Insule Feroe, Croația, aici clar, nu încape discuție. Grecia, Belarus. Iată că Belarusul încă joacă. Este acceptat de UEFA sau de FIFA, dacă e cazul. Grecia clar favorită. Islanda, Azerbaijan. Ce meci. Ce meci. Islanda, Azerbaijan. Aici e un meci interesant. Chiar este un meci strâns, să zice eu. Italia-Estonia. A mai făcut asta Italia 1-0 cu Lituania sau Letonia 2-0 maxim. Așteptăm și aici la o victorie clar. Dar poate cu puține goluri. Moldova-Israel. Aici nu știu, Israel, da, favorită clar cu Moldova. Hai să vedem dacă este tot așa început sau
Este un... da, Israel înfrângere cu Norvegia, dar în rest două victorii. Cu Estonia și tot cu Estonia, ok. Tur. Da, clar, Israel favorită. Muntenegru, Cehia. Și asta e un meci interesant. Muntenegru, Cehia. Cehia pe primul loc. Croația pe 2, Muntenegru pe 3. Asta e un meci tare. Chiar sunt curios. Favorită la pariuri Cehia. Din ce putem vedea, dar eu n-aș spune că e atât de favorită. Eu aș spune că e un pic mai echilibrat decât arată cotele. Slovenia-Suedia, iarăși un meci destul de disputat. Hai să vedem dacă aici s-au jucat. Nu, este primul meci din grupă. Meci echilibrat și aici, aș spune. Elveția-Kosovo. Mamă. Păi, fraților, ei și albanezii. Mă rog, mai mult albanezii, da? Kosovo e cumva înrăudită cu Albania, așa că clar favorită Elveția, nici nu ca pe discuție. Și Ucraina-Franța aici, da, este primul meci din grupă, n-ar trebui să aibă probleme Franța. Nici nu mai are rost să vorbim despre lotul francezilor, oricare ar fi el, fie că e al doilea, al treilea, tot este net peste ce are Ucraina în momentul de față. Dar ce meciuri avem aici? Surinam, Panama. Panama favorită. Da. Guatemala, El Salvador și aici sunt niște meciuri din astea cu cuțitul la os, tare de tot. E o rivalitate acolo extraordinară. Se simte fotbalul la un alt nivel. Bine, primul meci. Avem iarăși Argentina-Venezuela. Argentina probabil cu Messi în teren, clar, favorită. Conduce acest clasament. Venezuela se bate aici jos cu Bolivia la calificare pentru Cupa Mondială. Brazilia, Ecuador și Argentina deja calificate, nu mai poate să pierdă acest lucru. Columbia, Bolivia, iarăși. Ar trebui să ai probleme. Am văzut că Dairo Moreno a fost convocat la 40 de ani pentru în naționala Columbiei, care nu prea parcurge unul cu Argentina, totuși. Peru, Paraguay, dar nu trece prin cea mai bună perioadă a ei. În mod normal ar trebui să se impună. Dacă juca la Bolivia, aș fi zis totuși că e meci greu și că e Bolivia ușor favorită, având în vedere că bolivienii joacă la o altitudine la care oricine ar avea probleme. Până și Argentina aș lăsa leșul acolo când erau meciuri în Bolivia. Paraguay, Ecuador. Și astea cred că sunt calificate, dacă nu am văzut eu bine. Da, semi, nu chiar. Nu chiar calificate. Ecuador e calificată, dar Paraguay nu. Nu știu dacă le va da meciul, dar probabil un meci strâns cu nu foarte multe evenimente. Uruguay cu Peru. Peru am văzut că cam mare distanța. Da, Uruguay aproape calificată. Cred că este favorită. Are lot mult mai bun, asta clar, decât Peru, dar cred că este favorită și Brazilia cu Chile sau Chile, cum îi zicea domnul Iohannis. Aici nici nu... Chile, ultimul loc, a ajuns o națională oarecare Chile, a ajuns un fel de Venezuela, până și Venezuela a acumulat mai multe
puncte, nu mai este formația aia pe care nu mai amintim noi de la Cupa Mondială în 2014. Poate chiar și 2010, parcă s-a calificat și acolo. Da, clar favorită Brazilia. Să vedem weekendul ăsta, sâmbătă. Latvia, Serbia, Letonia cu Serbia. Sârbii sunt favoriți net. Deși, da, clar. Sârbii, da, nu au o victorie și un egal. Egalul cu Albania. Ce meci. Nu asta, dintre Serbia și Albania. Mai ales că o să se joace în Serbia. Anglia, clar, pe primul loc în acest clasament. N-ar trebui să fie probleme pentru sârbi. Armenia, Portugalia, nici nu mai discutăm. Portugalia, clar, favorită. Cristiano vrea să dea 2000 de goluri. Va marca, evident, cu armenii dacă joacă. Nu știu exact. Anglia, Andorra, la fel. Probabil 1-0 se va termina ca ultimele meciuri lamentabile pe care le-a făcut Anglia recent. Austria cu Cipru. Asta e un meci care teoretic ne interesează. Mă rog, pe naționala României. Austria... Da, nici nu știi ce să-ți dorești de aici. Un egal, o victorie a Ciprului, o victorie a Austriei. Bine, Austriei nu știu de ce, că teoretic un egal al Austriei ar fi cel mai bun aici, dar nu, e imposibil. Austria va bate la scor pe Cipru. Irlanda cu Ungaria. Și ăsta e un meci, se joacă în Irlanda. Și ăsta e un meci destul de disputat, e primul meci. Meci greuț pentru unguri și San Marino cu Bosnia clar favorită. Aici poate să ciupească San Marino un punct cu bosniacii. Ar fi, da, mi se pare destul de greu. San Marino care a dat totuși un gol, dar a luat 12. Da, nu, slabe șanse. Mai ales că sunt pe primul loc, se văd deja aproape de turneul final, o să tragă tare. Și mergem și la ultima zi pe care o vom discuta, pentru că mai sunt meciuri, dar cel mai probabil vom vorbi în episodul următor atunci când și vom avea rezultatele din zilele astea în față. Georgia-Bulgaria. Primul rând, Georgia a devenit așa o echipă mai solidă. Are jucătorii buni, cei care joacă la un nivel bun, mulți dintre ei, chiar foarte bun. Mulți dintre ei. Georgia favorită. Olanda în Lituania. Nu mai discutăm. Macedonia de Nord era cu Liechtenstein acasă, ar trebui să impună. Belgia cu Kazakhstan. Bine, Belgia joacă acasă aici, are un avantaj. Ar trebui să impună. Germania, Irlanda de Nord, la fel. Germania victorioasă. S-ar presupune după acest meci. Luxemburg, Slovacia. Slovacia ar trebui să fie favorită. Polonia, Finlanda. Meci greuț pentru polonezi totuși. Chiar dacă e Finlanda a mai făcut ceva surprize. Mai au pe Puki, mi se pare. Poate să marcheze la polonezi. Și Turcia, Spania. Da, Spania clar favorită, nici nu ca pe discuție, dar turcaleții au mai avut așa niște tresăriri la națională. Deci, e posibil să marcheze și Turcia. Rămâne de văzut. Da, fraților, cam asta a fost pentru azi. Vă mulțumesc mult pentru urmărire. Dacă v-a plăcut, dați un like, comentați ce părere aveți sau dacă aveți vreo idee, lăsați un coment. Abonați-vă la canal, este gratis. Pe mine mă ajută foarte mult și părerea voastră, bineînțeles, pentru că cu asta voi putea să interacționez și mai bine cu voi. Asta a fost episodul 3, al treilea episod
Inside Football Show. Până data viitoare să ne auzim cu bine, fraților, și spor, aveți grijă. Să trăiți!